Știm cu toții cuvântul rough. Uneori ne cam încurcă scrierea lui, cea de aici. Astăzi însă am descoperit și o expresie extrem de interesantă cu acest cuvânt, și anume I am good at roughing sau I'm not good at roughing. Ce înseamnă această expresie? Simplu. Haideți să ne gândim la o situație extrem de întâlnită aici în Brașov. Vrem să urcăm pe vârful Postovar. Putem să luăm telecabina sau să mergem pe jos. Dacă alegem prima variantă, fiindcă ne sperie gândul la ploaia care va veni, la bolovănișul de pe traseu, sau am auzit că sunt foarte mulți urși în Poiană, atunci I'm not good at roughing. Dacă nimic din toate acestea nu ne sperie, înseamnă că I'm good at roughing, adică nu avem nicio problemă să ieșim din zona noastră de confort. Voi ce variantă alegeți? Indiferent de varianta aleasă, vă așteptăm la cursuri aici la Eleven Limbi Străine.